Hai că astăzi o să fiu și eu din ăștia super. Ui, am centură. Salutați-vă cu Daria! Vreau să vă arăt că am finalizat un nou hanorac desenat de mine, care îmi place foarte, foarte mult cum s-a primit. Cam iată, așa. Este un raton cu un buchet de... Nu, după idee trebuie să fie bujori, pentru că dați încrezare. Eu nu sunt pictor, eu încă învăț, dar cam asta a ieșit. Hanoracul este negru și scris încă și Melomania, pentru că așa a dorit fata căruia i l-am făcut. Vi-l arăt puțin și așa. Este desenat cu acril, vopsea asta nu se spală, nu se crapă, este foarte, foarte calitativă, ceea ce mie îmi place, pentru că eu sunt o persoană... Bună ziua! Sunt o persoană tare căscată la mine și eu pot să stric lucrurile. Ați văzut video cu cafeaua, dacă l-ați văzut. Și se întâmplă de foarte multe ori că îmbrac haina și a doua zi trebuie să o spăl. Trebuie să o spăl. Am haine desenate, spălate de vreo 15 ori și sunt în stare ideală. Așa că eu mă mândresc de mine. Eu tot. Și Daria tot.